Chiar dacă funcționează doar în sezonul termoficare, activități pentru centrala termică pe bază de biomasă se realizează anul împrejur. Aflați împreună cu noi cum producem energie verde datorită unei tehnologii ecologice pe baza plantei Miscanthus. Pentru producerea energiei termice pe baza culturii Miscanthus este nevoie de a urma câțiva pași. Plantarea mecanizată a puieților. Miscanthusul este o plantă multianuală. Odată plantată poate da roadă până la 30 de ani. Așadar, nu există cheltuieli anuale pentru plantarea sau prelucrarea pământului în tot acest timp. Recoltarea plantei de pe câmp. De obicei, recoltarea se face începând cu al doilea an, la începutul primăverii, cu ajutorul unei combine furajere sau prese de balotat. Biomasa fiind suficient de uscată pentru a fi stocată sau prelucrată în diferite moduri. Acest ciclu este repetat în fiecare an. Fabricarea peleților. După recoltare, Miscanthus poate fi prelucrat în baloturi, brichete sau peleți. Depozitarea peleților. Peleții sunt depozitați în saci pentru a fi păstrați mai bine de factorii mediului extern. În cele din urmă, arderea. Cultura de Miscanthus poate fi folosită pentru producerea energiei termice sau termice și electrice în cogenerare. În cazul primei centrale pe biomasă a termoelectrică, aceasta este destinată pentru producerea energiei termice suplimentare necesare pentru încălzirea clădirii Institutului de Genetică, Fiziologie și Protecție a Plantelor în cele mai reci perioade ale anului. În primul sezon de funcționare, pentru producerea acesteia au fost utilizați peste 12 tone de peleți de Miscanthus. Reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră însumând 10 tone de oxid de carbon. Astfel, după pilotarea proiectului respectiv, Termoelectrica își propune replicarea acestuia și pentru centralele termice suburbane ale întreprinderii.